Top 3 greșeli când faci nada. Urmărește lumea pescarului dacă vrei să eviți cele mai comune greșeli care te lasă fără trăsături. Mulți pescari pierd partide bune doar din cauza unei nade făcute greșit. Prima greșeală, hidratarea excesivă. Dacă pui prea multă apă din prima, nada devine clăioasă, se face cocoloașe și nu lucrează în apă. Crapul nu e atras de o bilă compactă care rămâne pe fundul apei. Hidratează treptat, în mai multe etape, cu pauze între ele, ca să dai timp particulelor să absoarbă lichidul corect. A doua greșeală. Alegerea greșită a tipului de nada. Nu orice nada merge în orice condiții. Dacă apa e rece, folosește o nadă mai ușoară, cu aromă dulce sau fructată. Dacă e cald, poți merge pe ceva mai nutritiv cu miros de pește. Nu combina la întâmplare ce ai prin geantă. Fii atent la condițiile din ziua respectivă. A treia greșeală. Ignori textura. O nadă bună trebuie să se desfacă lent, dar complet. Dacă o strânge în mână și se sparge ușor, e ok. Dacă rămâne ca plastilina, ceva e greșit. Nada nu trebuie să fie scumpă, dar trebuie să fie corect făcută. Asta face diferența. Nu cantitatea contează, ci cum lucrează. Urmărește pagina Lumea Pescarului pentru mai multe trucuri simple